Hei, astăzi o să mai joc alt fel de joc și este un joc așa de frumos. Trebuie să aibă peste 21 de ani și să fie îmbrăcați în portocaliu. Deci da. O să repetă asta. Și trebuie să mă uit la ani. Tu poți să treci. Tu nu că nu ești portocaliu. Da? Aici se bat unii și trebuie să-i pălmuiesc un pic. Așa. Deci tu nu vii, nici tu. Pleacă pe aici. Tu intri. Și tu nu. Deci cam așa a fost. Revin după ce se termină reclama. Așa, deci s-a terminat reclama și am câștigat 500 de bănuți sau ce vrei să fie, mă rog. Așa, cum trebuie să fie un portocal, în mov. Și trebuie să aibă peste 21 de ani sau 21. Tu ești beat, pleacă de aici. Tu ești în roz, n-ai nici bani, ani. Nici tu că nu ești un portocaliu. Fiți al portocaliu, n-amă că sunteți bețivi amândoi. Am pătut pe alții. Uite, alt bețiv. Asta trece. Și asta. Și asta. Revin după ce se termină reclama. Așa, deci am început. Asta sunt eu. Cam urâtă, dar nu-i bai, nu-i cine știe ce. Hai să-mi fac și-o părul ăsta să fiu mai sexy. Așa. Să ne renovăm pe aceea, că cam ciudat. Nu mai am nici bani în nebula. Așa. Să iau cesul ăsta. Așa. Și o să începem iară. Să scrieți în comentarii ce fel de jocuri mai vreți. Pentru că nu prea mai știu. Aici trebuie să nu... Aici nu trebuie să aibă... nu fake items. Adică să nu fie fake buletinul lor. Și trebuie să aibă peste 21 de ani. Așa. Bă. Ești frumușel, așa că treci. Bă. Mă păgăliți voi pe mine. Ia uite alți care se bat. Așa. Deci tu treci. Și tu treci. Și tu. Uitați cum este aici, vedeți? Tot că vă rog mai bine. Da, revin după ce se termină reclama. Așa. Cam asta a fost pentru azi. Nu mai este cine știe ce, dar merge, nu contează. Și nu uitați care să-l facem, o să avem alt fel de joc. Și să-mi scrieți în comentarii ce jocuri vreți. Bye bye!